Experimentul își propune să demonstreze faptul că, utilizând lumină vizibilă, este posibil să realizăm o interfață ce poate transmite date. Pentru aceasta utilizăm o platformă cu procesor ARM Cortex M4 de tip Infineon XMC 4500, pe care rulează aplicația Prototip, care buclează la intervale de 40 de milisecunde emisia pe o interfață serială asincronă a unui caracter. Pentru a fi vizibil pe osciloscop, am ales codul literei U mare, care are o secvență 1010, ușor vizibilă pe osciloscop. Ceea ce se vede cu lumina albastră este tocmai semnalul emis la ieșirea TX a interfeței seriale asincrone. Pentru a dovedi că putem modula un fascicul de lumină cu datele emise de la interfața serială, prin intermediul unui amplificator, activăm un LED cu lumină albă. La o distanță de aproximativ 20 de centimetri, amplasăm o fotorezistență prevăzută cu un amplificator și comparator. Ieșirea acestuia o putem conecta la intrarea unui convertor USB RS232, respectiv la recepție. După cum se observă pe o aplicație terminal care rulează pe un personal computer, codul caracterului, respectiv U mare, prin transmisia luminii de la LED la fotorezistență, poate fi recepționat corect și afișat pe un terminal. Prin această conexiune dovedim faptul că lumina vizibilă poate să fie utilizată pentru construcția viitoarelor sisteme de interconectare a computerelor, respectiv poate să fie o alternativă la Wi-Fi pentru comunicații, cel puțin în medii interioare, în săli de clasă, în cabinete medicale sau în alte locuri în care expunerea la radiația electromagnetică produsă de transmisiile de tip Wi-Fi nu este întotdeauna recomandată. Soluția de utilizare a luminii, respectiv Light Fidelity, cum este lansat termenul în literatură, putem să o considerăm o formulă de viitor al comunicațiilor între computere. Această tehnologie este în faza de pionierat și consider că putem încerca și putem să dezvoltăm soluții ingenioase, ieftine și care să ne permită să utilizăm fotonii, respectiv cei prezenți în lumina vizibilă, ca purtători de informații, respectiv să putem transmite eficient date utilizând lumina vizibilă.